a subliniat că Ministerul de Finanțe nu va mai continua să mai folosească banca. Anul acesta, Școala Doctorală Constantin Brăiloiu, Direcția de Cercetare, Inovare și Informare și al său Center for 19th Century Music Studies din cadrul Universității Naționale de Muzică din București, au derulat un proiect de cercetare finanțat din Fondul de Dezvoltare Instituțională, proiect intitulat Construcții muzicale ale naționalismului, efecte ale ideologiei naționaliste asupra educației și culturii muzicale în România comunistă. Din capul locului trebuie spus faptul că există astăzi un interes major la nivel mondial în ceea ce privește studierea naționalismului politic și formele prin care acesta a influențat producțiile cultural-artistice și educaționale ale statelor, în special cele din centrul și răsăritul Europei, prin definiție cele mai animate de ideile și idealurile naționale. Cred că momentul central al proiectului l-a constituit conferința internațională în care nu numai specialiștii universității noastre și ai universităților partenere au putut să-și prezinte cercetările, ci și tinerii noștri doctoranți și masteranți care timp de aproape 8 luni de zile au cercetat cu asiduitate fondurile de manuscrise ale instituțiilor amintite mai sus. A fost o întâlnire specială care s-a derulat de-a lungul a două zile, între 25 și 26 noiembrie. Tema întâlnirii a fost National Discourses on Music in Central and Eastern Europe, o perioadă care se întinde din finalul secolului al XIX-lea până spre anul 2000. Și la ea, să știți că au participat 21 de vorbitori din România și din străinătate. Evenimentul, în orice caz, s-a bucurat de un real succes pentru că a fost transmis online și nu numai universitățile și membrii comunității academice din România au avut șansă să asiste la aceste conferințe, ci și toți interesați de subiect din afara granițelor României. Actualul simpozion din cadrul proiectului coordonat de colegul meu Nicolae Gheorghiță continuă și adâncește o tematică pe care noi am început-o în urmă cu mulți ani. Așa cum a spus și el la începutul simpozionului, în 2014, la un simpozion internațional la Colegiul Noua Europa. Ceea ce este extraordinar este faptul că în jurul acestei teme a naționalismului, a națiunilor, a muzicilor în perioade sumbre, totalitare, s-a strâns o comunitate de muzicologi români și internaționali, o comunitate care e foarte importantă pentru noi, pentru că ne plasează undeva pe o hartă mult mai largă decât până acum. Și este foarte important pentru că, iată, colegii noștri din alte țări află lucruri din interiorul muzicilor românești trecute. De data aceasta, tema simpozionului se concentrează puțin pe perioada postbelică. Până acum am adâncit alte teme și aspecte, dar acum mergem pe perioada postbelică și aș putea să spun că, cel puțin până în acest moment, că suntem în plină desfășurare a simpozionului, am ascultat numai lucruri foarte interesante din care am învățat foarte multe. Și e vorba de colegii mei din București, din Cluj, colegi din Grecia, din UK, Irlanda, Croația, iată un spațiu destul de larg
și o comunitate de cercetători care revin la București, hibrid, online, în persoană, cum se poate în ziua de azi, care revin la București și propun noi teme interesante, palpitante. Cred că ne dăm unul altuia idei, așa cum a reieșit și din discuții, și probabil că cercetările vor continua. Pentru mine personal a fost un semnal extrem de important că e timpul să abordăm astfel de teme. În momentul în care am văzut că studenții noștri, masteranzii, chiar doctoranzii, citează astfel de surse despre muzica românească, surse puternic ideologizate din anii 60-70, le citează sau parafrazează cu naivitate, luând de bune informațiile de acolo. A fost extraordinar faptul că ne-am unit într-o echipă. Grupul a fost inițiat de Valentina Sandu Dediu și de Nicolae Gheorghiță. Personal am aflat lucruri chiar palpitante despre muzicologia românească. În ultimul timp m-am ocupat de anii 60 și surprizele, credeți-mă, au fost foarte mari. Temele s-au concentrat asupra modului în care discursul naționalist s-a reflectat în viața și creația unora dintre cei mai importanți compozitori români, precum George Enescu, Mihail Jora, Mihail Andricu, Costin Miereanu sau Mihai Mitra Celarianu, dar și asupra unor evenimente care au influențat societatea și viața muzicală românească din secolul 20. De asemenea, cele 7 conferințe online din cadrul proiectului cu subiecte interdisciplinare au format cadrul favorabil pentru un dialog între profesorii și studenții diverselor instituții de specialitate din România, care va continua cu siguranță și în viitor. Mi se pare fascinant modul în care compozitorii din acele vremuri găseau soluții inedite de a fenta autoritățile, regimul, de a planta în lucrările lor adevărate bombe, dinamită, dar într-un fel foarte discret, subtil, în așa fel încât numai confrații să aibă acces la acest mesaj ascuns. Faptul că am putut să trăim acele vremuri, să știm ce însemna cenzura, să știm cum era acel dublu discurs, ceva vorbeam acasă și între prieteni, unde ne simțeam în siguranță și altfel vorbeam în situațiile oficiale. Faptul că am trăit în acel context ne oferă o perspectivă cumva dinăuntru, pe care cred că este important să o împărtășim și tinerei generații și care cred că filtrează într-un mod mai corect intențiile muzicologilor, compozitorilor din acele vremuri. So it's lovely to be back in Bucharest at this conference. It's my second visit to the National University of Music, and I must say that, as on the previous occasion, I've been extremely impressed by the intensive research activity that's taking place here, and also by the excellent quality of the presentations that have been given by colleagues and by students. My own field of work is on Soviet music, but one of the interesting things about coming here is that I have an opportunity to discuss very similar themes, very similar problems, very similar approaches with Romanian colleagues who are actually working on broadly similar areas of common interest. So I come away from the conference, with a lot to think about, a lot of new information. I've learned a lot from being here for the last couple of days, and also with much to think about that I can apply in my own work. It's been a very valuable and fruitful experience.
este o cantitate inestimabilă de material, o cantitate foarte valoroasă de material și cred că tinerii noștri cercetători vor avea mult timp de acum înainte de lucrat acolo, până la urmă de văzut ceea ce noi poate nu am avut distanța necesară și nici sursele pentru a afla. Sunt convins că în următoarele proiecte universitatea noastră, în parteneriat și în consorțium cu diferite centre de cercetare din România și din străinătate, va avea ocazia și oportunitatea să ducă mai departe aceste cercetări, ar putea să aducă la îndemâna tinerilor cercetători și nu numai aspecte ale istoriografiei muzicii noastre și nu numai, care au croit viitorul muzicii românești din a doua jumătate a secolului al XX-lea.